Joe Biden, o săptămână sumbră, 28 iulie, 4 august 2022, astrologia președinților Moraev. Bună ziua, doamnelor și domnilor! A trecut ceva vreme de când nu am mai vorbit despre președinți în videoclipurile astrologice. Azi ne vom uita la tranzitele nefavorabile pe care le va resimți actualul președinte american Joe Biden. Vom încerca să ne dăm seama ce va declanșa mai exact tranzitul conjuncției Uranus-Marte, nodul nord, în viața sa și vom compara cu alte tranzite importante din viața sa personală. Avem o lună nouă în Leu în data de 28 iulie 2022, chiar în semnul ce simbolizează armonia, printre altele, la ora 13:54, în punctul ei de maximă intensitate și, deși luna nouă aparent aduce chestii incipiente de bun augur și un nou restart ce se va agrava până la luna plină de pe 11 august 2022, iată că ceea ce pentru o persoană din sfera politică mai ales poate simboliza un lucru rău, pentru adversarul său poate însemna o mină de aur. Avem în față tranzitul planetelor din data de 28 iulie 2022, la ora 13:54, ora locală a Washingtonului, în astrograma președintelui. Primul lucru care iese în evidență este tranzitul planetelor conjuncte Soare-Lună la 5 grade, care cade exact pe planeta Pluto din casa 8-a natală, a 2 grade diferență. Casa 8-a este o casă a traumelor, fiindcă ține de Scorpion, și faptul că angrenează planeta Pluto, liderul casei a 12-a, a dușmanilor nevăzuți, ne dă de gândit. Prima oară m-am gândit că poate fi un soi de pierdere a unui membru de familie, fiindcă e activă casa traumelor și am verificat dinamica a primelor pierderi familia sa din data de 18 decembrie 1972, când fosta soție Nilia și fiica Naomi și-au pierdut viața într-un accident de mașină. Planeta Neptun făcea trigon cu acel Pluto din casa 8-a. Vedem că următoarea pierdere din familia sa a fost în data de 30 mai 2015, când Bo a murit după o lungă perioadă în care s-a luptat cu cancerul, când planeta Uranus a ieșit în tranzit din casa 4-a familiei din harta sa astrală. Vom lua separat planetele din casa a 6-a în tranzit, Uranus și Marte, pentru a înțelege ce dinamici vor acționa și în sfera aceasta. Tranzitul planetei Marte l-am văzut manifestat de foarte multe ori în astrogramele oamenilor ocupând diverse sfere profesionale, însă la toți aceste tranzite a acționat printr-o manieră impulsivă de a trata lucrurile în cadrul muncii. Tranzitul planetei Uranus în aceeași casă, așa, se indică un comportament haotic tipic planetei Uranus și independent de norme, etc. Așadar, ce poate indica această conjuncție care n-a mai fost prezentă la acest grad, zic unii astrologi, de pe vremea căderii lui Alexandru cel Mare? Singurul lucru la care mă pot gândi, dat fiindcă această conjuncție acționează planeta Mercur din casa natală a 12-a președintelui, deși poate fi o acțiune, un ordin total năsăbuit, o acțiune care e pe fondul unei minți confuze, după ce acum ceva timp planeta Marte atacurilor din rândul prietenilor suspuși, care s-au depărtat, ori a căror cooperare s-a încheiat, ca riposta unor acțiuni reprobabile ale dumnealui și implicit a degradării mentale, nu poate fi exclus. Aceste acțiuni pot fi puse prin extensie pe fondul unei pierdere în familie. Cunoaștem cât de turbulent este fiul său. Ultima oară când Marte și Uranus au fost conjunct a fost în data de 20 ianuarie 2021 la grad perfect, la aproximativ 2 săptămâni după ce a fost atacul de la Capitoliu din Washington. Iar dacă judecăm că starea de sănătate a președintelui va face imposibilă continuarea mandatului său, va fi un haos de neimaginat în Statele Unite ale Americii, în condițiile în care succesorul său, vicepreședinta Kamala Harris, este foarte nepopulară în rândul electorat. Dacă, de exemplu, fiindcă Mercur e afectat, iar starea sa mentală este cum nu se poate mai afectată, mi-e teamă sincer de o posibilă acțiune de inimaginat, de tipul unei declarații prostești cu implicații foarte importante din partea sa, ce ar atrage și o ruptură și mai mare în partidul său și gândirea unei alternative cadrul Partidului Democrat. Asta e tot pentru astăzi. Mulțumesc pentru vizionare și vă mai aștept pe canalul meu. Nu uitați să susțineți acest canal prin timp de vizionare, share și like și subscribe, și până data viitoare vă doresc mult succes!